Maria, bine v-am regăsit la primul vlog de pe acest canal, fără muzică, doar cu mine. Scuzați că m-am auzit așa de nașpa, îți răcită, mă doare urechea, deci m-am auzit foarte, foarte nașpa, nici eu nu mă aud ce zic. Bun, astăzi vă la cu mine și am să facem o mâncare foarte ușoară. Cred că toată lumea știe să facă mâncarea asta, combinație. Pentru început aveți nevoie de un bol. De nu știu ce-a pățit zice pateul ăsta. În fine, nu o să avem nevoie nici de prea mult. Pentru ce să luați o lingură ca să, da? Ok, deci o să încerc să scot pateul. Oh my god, de sablă ca lingura, uite, bă. Pentru început, haideți să strângem la acest videoclip 10 like-uri ca să postez în continuare cu mine. Mă scuzați, acum sunt poate chiar foarte răcită și nu văd motiv pentru a mă auzi foarte bine, sincer, și da, sunt foarte, foarte răcită, mă doare foarte tare urechea și da, am luat o căciulă de lui sormea are 5 ani, mă mir că vine, uitați-vă, sunt foarte sexy, deci n-aveți ce zice. Da, ignorați faptul că m-am uitat așa, chiar vă rog. Nu știu cât va ține videoclipul ăsta, poate să ține și 14-15 minute. Vă rog să lăsați și comentarii dacă nu dezactivează comentarii, vă rog lăsați comentarii pentru că vreau să dau inimă la toate. Deci chiar trebuie să mă chinui, gen că pateul ăsta care l-am luat din frigider, nu știu, era deschis de cineva și chiar trebuie gen să mă chinui. Și are gust de pateu cu ficat de pui. Interesant. Bă, eu zic că ne ajunge. Nu prea mult mănânc pentru că sunt răcită și nu pot să mănânc deloc. Vom un tuleț. Aveți nevoie de urmă de menghete în care e un tulețul. Ok, și acum încercați cu lingurița, amestecați și faceți așa. Pentru următorul lucru, luați pâine. Ia niște aer. Pentru că nu o să mănânc nici prea mult, o să rup așa pâinea. Acum luăm și mâncăm. Luăm și mâncăm pateu pe pâine. Am văzut în multe vloguri că gătești și alte chestii, m-am gândit să gătești ceva ușor. Pentru că eu nu sunt om cătăreasă, deci nu mă descurc foarte bine. Ignorați scrie de afară, nu mă descurc pe bine în sezoia. În a găti. Deci nu mă descurc foarte bine. Nu pot să mă laud cu chestia asta. Deci, da. Hei, eu cam acesta a fost un videoclip, nu pot să-l țin prea mult pentru că începe să mă doară capul, deci vă pup. Deci acesta a fost videoclipul, nu uitați de like și subscribe. Bye!